Găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi trebuie să luăm un skin, dar nu știm de unde să luăm și așa să rugăm pe Cipri. Cipri ne găsește la skin-ul. Și cred că mai avem, ia uitați skin-ul, dar asta îl luăm și pe ăla și ia uitați-l! Steaua sus răsare ca o taină. Da, tot e regulă, dar un cântec este steaua sus răsare cu o linie de Crăciun. Și aveți pe tine. Le-am luat skin-ul și acum cred că am să luăm alt skin și hai să dăm un match de Brawl Stars. Dăm și noi un match de Brawl Stars. E Andrei 2010 Imen. Pa! Eu plec la alte de la aici. E Andrei 2010 nimeni. Hai să mergem la bătaie. Da. M-a bătut prost. Da. M-a bătut. Meciul ăla m-a bătut. Cipri, pot să-l iau pe ăsta? Poți să faci misiune de 3 de mei. Îmi faci și mie misiunea. Nu, fac tu pe episod. Azi măcar. Azi măcar. Voi sunteți proști, că vă uitați la unul prost. Bă, taci! Că după ce termin live-ul, îți dau o bătaie. Bă, dar nu mai suport! Nici eu pe tine. Că ți-o meriți. Ok, fraților, o să preiau eu episodul. Ce mai faceți, cum mai sunteți? Bine, totul, toate bune. Să dăm mai încet. Hazmorocar. Hazmorocan chineza. Ok, să vedem aici, nu putem să luăm nimic. Suntem aproximativ la jumătate. Da, fraților, ce să vă spun, trebuie să luăm pe grey. Să facem misiuni. Facem brawler, gaz. Hai să dăm un match. Hai să-i dau pentru Hazmorocar. Deținătorul acestui cont de YouTube a plecat în paliul de dracu. Că și așa nu știe să facă YouTube și am venit eu să-mi dau subscribe la Cupix, deoarece merit. Nu-i dați, bă, că e un grăsar în viața reală și un prost. Mai sunt aici niște buschetari care mai stau pe aici. Bă, fiori. Chiar dacă eu sunt la ei. Ia uite, am revenit la live și vreau să vă spun, dați un subscribe și un like, să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Du-te, mă, de aici. Îmi strici tot video. Nu zici că tu nu știi să fii YouTube. Bă, da, fata, ga. O să plec de aici. Ok, frate. În acest episod nu o să facem mai nimic special. Pur și simplu o să jucăm, o să mai vorbim.
By the way, astăzi este 30 decembrie. Să aveți sărbători fericite, alături de familie. Așa, mai avem aici niște misiuni, multe misiuni. Merry Christmas! Ok, aici mai luăm niște puncte. Motherfucker! Aici cu clubul. Să intrați și voi în clubul ăsta Neox, dacă vreți. Mai dăm niște meciuri. Ok. Dar cine are stand-off, un abonat, adică cred că toți abonații au stand-off. Eu cred că mai trebuie să mai taci. Și trebuie să dai la puterea stand-off și după asta să bage, adică deja s-au băgat update-ul de calcul. Scuzați pe acest băiat care parcă e scos din... Va trebui să mă tund la 0. Mai avem aici niște Sperăm că nu țigani. să pierd acest challenge. Stai așa. Bă, deocamdată sunt aici pe... Eu nu sunt proprietarul Uitați să dați un like și acestui vă canal de abonez, YouTube, Să mă vedeți tunzi la 0. Da, și văd că sunteți dar îmi pare rău de tot ceea ce se întâmplă acum. tunzi la 0. Vă mulțumesc. Ce vreau să Stay calm. Ok. Să dați și voi un subscribe, dar nu merită acest video un subscribe. Nu merită nimic. Merită ștergi de pe YouTube. Mai taci, bă, dată, bă, fiți ar joc,